Binecuvântat să fie Dumnezeu Tatăl, Domnul Iisus și Duhul Sfânt. Amin. Ne ridicăm în picioare, citim câteva versete din Evanghelia după Marcu, capitolul 10, de la versetul 13 începând, pagina în Biblie 974. Marcu 10 cu 13. I-au adus niște copilași ca să se atingă de ei, dar ucenicii au certat pe cei ce îi aduceau. Când a văzut Iisus lucrul acesta, s-a mâniat și le-a zis: lăsați copilașii să vină la mine și nu-i opriți, căci împărăția lui Dumnezeu este a celor ca ei. Adevărat vă spun că oricine nu va primi împărăția lui Dumnezeu ca un copilaș, cu niciun chip nu va intra în ea. Apoi i-a luat în brață și i-a binecuvântat, punându-și mâinile peste ei. Amin. Vă rog, ocupați locurile. În seara aceasta e o slujbă de binecuvântare a noilor născuți. Fără prea multă introducere, aș vrea să intrăm în cercetarea Sfintelor Scripturi. Atunci când predicăm în astfel de ocazie, avem predici foarte multe, foarte diverse. Personal am predici care n-ar deranja pe nimeni în adunare. Avem învățături și predici care deranjează pe unii. Aș fi putut așa în mod foarte elegant să trec pe lângă problemele care frământă biserica de astăzi, să dau mâna cu fiecare, să plec cu capul cu fruntea ridicată și să mi se spună: mai poftim, frate, pe la noi. Dar nu mi se pare foarte corect. În puțini ani de slujire pe care i-am avut, mi s-au pus întrebări care au frământat pe oameni vis-a-vis de această lucrare, de nașterea de copii. Am trebuit la un moment dat să dau răspunsuri și au fost întrebări puse în mod pertinent, întrebări puse cu bun simț de cei care, sincer, doreau să afle un răspuns. Au fost și din întrebări din alea obraznice, ironice sau mai știu eu cum. Și eu acum știu ce vă frământă pe dumneavoastră, pe cei mai mulți din dumneavoastră. Când vorbim de nașterea de copii, e cea mai controversată învățătură acum. E una din cele mai problematice texte care trebuie să le vorbim. Și am fost întrebat. Și am trebuit să dau răspunsul. Frate Dragoș, dacă într-o familie se nasc mai mulți copii handicapați, 1, 2, 3, în familia aceea, părinții aceștia vor aduce în continuare copii pe lume în felul acesta? Și eu trebuie să-i dau răspuns și cu mintea, și cu inima, răspund în fața societății și a familiei, răspund în fața lui Dumnezeu. Despre nașterea de copii își dau cu părerea mulți păstori și predicatori. Iertați-mi puțină nebunie, dacă tot ați îngăduit pe fiecare, îngăduiți-mi să-mi spun și eu părerea vis-a-vis de lucrul acesta, care nu-i lipsit de importanță. Să vă spun ce am înțeles eu, părerea mea, dar părerea mea eu aș vrea să o documentez cu versete din Scriptură. Iar cei care folosesc logica sau alte interpretări, asta e treaba lor. Eu trebuie să răspund la întrebarea asta: în familia aceasta se vor naște în continuare copii? Un frate de la noi din Comitetul Adunării, trimis cu ajutoare, spune: frate Dragoș, eu am 8 copii, nu sunt împotriva nașterii de copii. Am fost undeva pe malul Prutului cu niște ajutoare și am tras pătura și am văzut vreo 7 copii dormind în paie. Nimic de ale mâncării, dezbrăcați. Și mă gândesc, oare chiar vrea Dumnezeu niște suflete nevinovate să fie chinuite în halul ăsta, dacă părinții n-au responsabilitate, au minte puțină, ei se uită unul la altul, râd și fac copii. Și îmi spune: și ce să, e voi așa, e bun așa? Și frate în comitet, și trebuie să-i dau un răspuns. Voi ce ați fi răspuns? Frate Dragoș, dar o soră e însărcinată și bolnavă și trebuie operată și trebuie făcută întrerupere de sarcină. Ce facem? Mă întreabă pe mine. Și eu trebuie să-i dau răspuns. Da? Dacă un frate e chemat într-o slujire deosebită și Dumnezeu se folosește și merge în evangelizare și predică și vin mulțimi, e știut că n-ai timp să te ocupi și de familie, și de biserică, și de evangelizare. Poate omul ăsta să-și limiteze numărul de copii, că doar tot îl folosește Dumnezeu. Am întâlnit o învățătură a unui frate
Am vorbit față în față cu el, prima dată atunci mi-a spus, frate Dragoș, bărbații sunt pentru slujire și pentru reproducere. Și eu nu sunt rău, nici nu judic. Acel mare păstor este în țărână, e putrid printr-o moarte năprasnică. Nu de ce el a murit așa, el și cu o parte din familie. Dar eu, fiind un pic rău, m-am gândit, poate de la erezia asta care o strecuratul, nu dăm nume, da? Dacă în particular mă întreabă cineva, îi dau numele. Apoi alte și alte întrebări. A venit o studentă la mine și a spus, avem o dezbatere în forumul, în aula facultății. O colegă dintre noi, creștină fiind, a fost victima unui viol de către niște romi. O rămas însărcinată. Și acum întrebarea care o am la dumitale, frate păstor, păstrează copilul sau nu? Nu-i fructul iubirii chiar păcătoasă. Nu i-o plăcut de băiatul ăla. Va purta fata asta, va îngriji un copil și își va aminti tot timpul de el și eu trebuie să gândesc și să-i dau răspunsul. Oare tu ce ai fi răspuns? Nu putem să fugim de întrebările care ne deranjează în adunare. N-avem voie. Răspundem înaintea lui Dumnezeu pentru toți aceștia. Și cel puțin ne rugăm lui Dumnezeu și spun, Doamne, măi soră, măi frate, măi tânără, asta cel puțin e părerea mea și uite unde am citit eu când vorbesc. O altă soră spune, frate, Dumnezeu mă știe, eu nu mă tem de un număr mare de copii. Să-mi dea Dumnezeu 20 de copii, primesc. Știi ce m-am gândit eu? Să nu-mi dea Dumnezeu copil în fiecare an. Să aibă timp organismul să se regenereze, pierd calciu, îmi cad dinți, îmi cade părul, am ajuns așa ca o legumă stoarsă. Dumnezeu știe că nu mă tem de copil, dar să-mi dea la 3-4 ani. Dacă eu fac ceva, frate Dragoș, ca să am copii tot din 3 în 3 ani, e păcat? Ei, și atunci, cine răspunde, să dea și versetul. Acum eu trebuie să-i răspund, da? Uite, cum răspundem la întrebarea asta, de exemplu? Haideți să luăm întrebarea asta. Și care e răspunsul meu? În procesul nașterii unui copil sunt 3 etape sau 3 perioade distincte. Una, zămislirea. 2, dezvoltarea copilului în burta mamei. Și 3, nașterea propriu-zisă. Marea bătălie care se dă acum, la nivel doctrinar, este între 2 învățături. Cel care câștigă învățătura asta, câștigă războiul. Primii spun așa, teologi, Dumnezeu l-a creat pe Adam, l-a făcut stăpân și i-a poruncit, creșteți, înmulțiți-vă și umpliți pământul. Lucrurile astea sunt date lui Adam. Adam le are în trupul lui puse de Dumnezeu. Și Adam spune, păi eu mă mulțesc când consider eu că trebuie mulțit. Dumnezeu m-a făcut stăpân. Dumnezeu, aceeași binecuvântare o dă lui Noe, la ieșirea din corabie. Creșteți, înmulțiți-vă, umpleți pământul. Ei, și acum problema spune așa, Dumnezeu l-a făcut pe Adam, în Adam când l-a făcut, a pus în el puterea de concepție, viața, așa cum o explică biologii, și Adam decide când să se nască un copil, când să dea voie unui copil ca să se nască, și nu au verset, atâta, interpretare. Ei vin cu logică și spun așa, dacă Dumnezeu mie mă lasă să aleg luna în care să iau concediu. Nu îmi spune Dumnezeu, tu ești pocăit, ia în februarie concediu. Nu, pot să iau în august, e decizia mea, Dumnezeu e de acord. Mă duc să-mi cumpăr o mașină, nu mă obligă Dumnezeu, pentru că ești pocăit, iau un Trabant. Pot să-mi iau o mașină bună, Dumnezeu nu se supără, e decizia mea. Când vreau să urmez o școală, e decizia mea ce școală mi-aleg. Și dacă Dumnezeu în lucrurile astea mărunte mă lasă să decid și nu se supără, în lucruri mai mari ca acestea, cum ar fi numărul de copii într-o familie, nu-mi dă voie Dumnezeu? Eu am întrebat numai atâta, dacă te lasă să naști copii când vrei sau să vii în lume când vrei, de ce nu-ți ceri părerea când să mori?
că e destul de important și nu a respectat Dumnezeu decizia. Doamne, eu vreau să mor la 99 de ani în luna mai. De ce nu vrea Dumnezeu? Ei bine, spun, ca să se nască un copil, 3 persoane trebuie să fie de acord. Bărbatul, nevasta și Dumnezeu. Că degeaba bărbatul și nevasta îs de acord dacă Dumnezeu nu-i de acord. O venit o femeie la bărbatul său și a spus, dăm copii sau mor. Și îi spune bărbatul său, de ce sunt eu Dumnezeu să-ți dau copii? Dragii mei, oamenii ar vrea o învățătură în care să decidă numărul de copii, să facă 2 copii cu părul blond, cu ochi albaștri, să trăiască o viață bună pe pământul acesta, în lucrurile materiale să n-aibă probleme, să nu-i plângă noaptea mult, să nu schimbe scutice, să n-aibă de făcut multă educație și să aibă cugetul curat, să slujească și să fie sigur pe mântuire. Așa își doresc oamenii. Merg într-o biserică. Sunt invitat la o familie, stau puțin la masă, chiar n-am mâncat tare mult și sora îmi spune, frate Dragoș, te-am chemat că sunt tare bolnavă, vreau să-mi faci ungerea cu un de lemn. E biblic, soră, trebuie să facem și asta, mi-aș dori să mă chem un prezbiter din biserică, așa e rânduiala, dar hai să facem întâi o rugăciune. Ne plecăm pe genunchi, eu nu sunt proroc, rar am de la Domnul câte o cunoștință. Mă ridic și spun, măi soră, dumitale, nu că n-ai credință să fii vindecată, că nu ai. Ea începe să plângă drept, nu am. Dumitale, ai semne mari de întrebare cu privire la mântuire. Ai 10 de ani pe calea pocăinței, ești bolnavă, te temi să mori pentru că nu știi dacă ești mântuită. Și femeia asta începe și mă parează așa foarte elegant. Frate dragul, dar cine poate fi sigur chiar că o să fie mântuit? Zic, nu, dumitale ai un chin, dumitale ai oprit nașterea de copii și acum te macină gândul ăsta în zi și noapte și de asta te-ai îmbolnăvit. Când începe femeia asta să plângă, frate, să-ți povestesc o copilărie a mea, un număr mare de copii, cu un tată bețiv, cu o mamă sfântă care nu ne-a mai putut crește. Am spus, la copiii mei n-am să le fac așa. Copiii mei am să fac cât pot educa, cât pot îngriji, să-i văd puși la casa lor și să-i văd în adunare. Și atunci am întrebat, și unde sunt copiii dumitale? Am 3 copii, nici unul nu e în adunare. Toți s-au lăsat de pocăință și aproape că nu mi-ar da nici bună ziua. Și acum mă întreabă ea, vine tata, soțul, și îmi spune, e adevărat, frate, plângeau ca niște copii, am oprit nașterea de copii în anii tinerețe și nu ne mai găsim liniștea. Frații mei, bărbatul și nevasta trebuie să-și facă datoria, unul față de altul, și Dumnezeu decide când să zămislească un copil. Eram într-o familie și o soră are o lucrare, vine un proroc în fața ei și spune, nu miri, dar nu miri bine. În familia aceea căsătoriți de 6 ani aveau 5 copii. Și sora asta, care o știu foarte bine, o numărat așa, dacă în 5 ani, 6 ani am 5 copii, până la 42 de ani, fac 20 și nu știu cât o calculat ea. Și a spus Duhul Sfânt, nu număra așa, că Domnul nu numără ca tine. Ai un număr pe care Dumnezeu ți-l dă, că El face să se mislească. Fraților, eu am câteva versete în Scriptură în care Biblia spune că Dumnezeu dă viață fiecăruia. Dacă oamenii îl scot din ecuația asta a zămislirii pe Dumnezeu, au câștigat războiul. Au câștigat războiul, rămân cu cugetul curat, dar Scriptura nu-i lasă cu cugetul curat. Pentru că unii spun că bărbatul și nevasta hotărăsc. Eu spun nu. Dumnezeu se implică în a da viață fiecărui copilaș în parte. Dumnezeu pune acea picătură de viață și face acel embrion să pulseze. Nu-i de la Adam, îi de la Dumnezeu. Deuteronom 32:39 parcă. Eu dau viață și eu omor. Astea aparțin lui Dumnezeu. Nu pot eu să dau viață, toți doctorii din Viena nu pot să facă să se zămislească un copil. Singurul care dă viața e Dumnezeu. Slăvit să fie numele Său. Amin. Vreau să citesc aceste versete
Ca să am impresia că dumneavoastră le și afișați acolo, de 32 cu 39. Să știți dar că eu sunt Dumnezeu, nu e alt Dumnezeu afară de mine. Eu dau viața și eu omor. Mergem în Iov, în capitolul 33, cu versetul 4. Eu, ceea ce spun, vreau să argumentez. Duhul lui Dumnezeu m-a făcut și suflarea celui atotputernic îmi dă viață. La cele peste 7 miliarde de oameni de pe pământ care s-au născut, s-a implicat Dumnezeu la fiecare embrion în parte și i-a dăruit viața. Mergem în Faptele Apostolilor, capitolul 17, versetul 25, nu știu dacă afișați, ultima parte. El care dă tuturor viața și suflarea, El dă tuturora, mie Dumnezeu mi-a dăruit viață. Tata și mama m-au acceptat, dar viața o dă Dumnezeu. În actul zămislire, hotărârea mare este a lui Dumnezeu. Suntem de acord cu asta? Doamne, ajută-ne la asta! Apoi vine dezvoltarea copilului, că nu e numai o simplă zămislire. Acolo copilul trebuie să se dezvolte. Și Biblia spune așa, 10:8, Iov. Mâinile tale m-au făcut și m-au zidit, ele m-au întocmit în întregime și tu să mă nimicești? Adu-ți aminte că tu m-ai lucrat ca lutul și vrei din nou să mă prefaci în țărână. Nu m-ai mulți ca laptele, nu m-ai închegat ca brânza, m-ai îmbrăcat cu piele și carne, m-ai țesut cu oase și cu vine, mi-ai arătat bunăvoința ta și viața, m-ai păstrat cu suflarea prin îngrijirea și paza ta. Ai văzut cum ne face Dumnezeu? El ne țese, ne dă vene, ne dă carne, ne dă pielea, El ne dezvoltă. Psalmul 139, versetul 15. Trupul meu nu era ascuns de tine când am fost făcut într-un loc tainic, țesut în chip ciudat, ca în adâncimile pământului. Când nu eram decât un plod fără chip, ochii tăi mă vedeau, în cartea ta erau scrise toate zilele care erau rânduite, mai înainte să fi fost vreuna din ele. Și spune mai departe. Dumnezeu se implică efectiv în actul zămislirii, El e suveran, nu noi. Dumnezeu dezvoltă copilul în burta mamei și apoi Dumnezeu declanșează nașterea. Isaia 66:9, Iov capitolul 39 cu versetul 1. Eu care fac să nască, aș putea să opresc nașterea? Și asta Dumnezeu o face, a Lui nume să fie slăvit. Amin? Deci iată că nu putem noi rândui cum vrem apariția copiilor în familia noastră. Îmi spune o soră, frate, eu sunt pocăită. Dacă am rămas însărcinată, eu nu fac avort, că asta e crimă. Dar dacă nu rămân însărcinată, și eu atunci am spus Psalmul 139, pe când nu eram niciun plod, și ea spune, așa-i, dar era un plod, îl lăsăm, dar dacă nu-i plod, și atunci am spus așa, în Ieremia, capitolul 1, versetul 5, mai înainte ca să te fi întocmit în pântecele mamei te cunoșteau și mai înainte ca să te fi născut te pusesem deoparte ca proroc al neamului, dacă citiți acolo, da? Deci Dumnezeu spune că nu de la zămislire, mai înainte de întocmire. Știe Dumnezeu mai înainte? Știe. Dar ce faceți acei care nu primiți învățătura asta? Vine odată un om al lui Dumnezeu, și stă în fața unui altar, în 1 Împărați 13:2. Altarule, se va naște casei lui David un fiu, un copil de parte bărbătească, numele lui va fi Iosia. El va arde pe tine o săminte omenești. Știi cu cât? Cu 10, cu sute, cu 200, mi se pare că de ani înainte, o prorocit Dumnezeu că se va naște casei lui David un băiat cu numele de Iosia. Dar dacă mama lui Iosia spunea, îmi pare rău, anul ăsta eu vreau să-mi fac concediu. Fraților, trebuie să lăsăm în toate planul lui Dumnezeu să se facă și Dumnezeu să ne ajute. Amin? Copiii este un secret. Mulți de noi nu-l știm, diavolul știe. Noi nu știm tot secretul ăsta, diavolul știe. Spunea fratele Cuibus, de nor ajunge inginer și profesor, de Doamne să ajungă aici. Dar noi vorbim de o țară veșnică, de un cer în care vor locui oameni neprihăniți. De unde sunt oamenii aceia? Vă spun eu, de la Viena.
Oamenii ăia care vor fi în cerul nou și pământul nou, în care vor locui neprihănirea, vor fi oameni din biserica din Viena. Noi când naștem copii, nu-i naștem numai să-i facem doctori și ingineri. Noi umplem pământul, dar nu numai pământul umplem. Noi umplem cu copiii aceștia și cerul, că Dumnezeu de aici va lua oameni. Ei, diavolul știe asta. Romani 11:25. Fraților, ca să nu vă socotiți singur înțelepți, nu vreau să nu știți taina aceasta. O parte din Israelul de acum a căzut într-o împetrire până se va împlini numărul deplin al neamurilor. Atunci tot Israelul va fi mântuit. Dumnezeu are un număr al neamurilor, un număr al evreilor. Cum se împlinește numărul neamurilor? Prin prozelitism și prin natalitate. Este adevărul care îl recunoaștem. La noi a început biserica cu 3 frați și am ajuns la 700 botezați. Cum? Au venit unii oameni din satul, s-au pocăit, dar părinții noștri, bunicii noștri au avut copii foarte mulți și adunarea e plină. Se împlinește numărul de plin. Și vine Domnul Iisus, parcă Matei, în capitolul 8, versetul 29, se întâlnește cu un îndrăcit. Și îndrăcitul îi spune așa: pentru ce ai venit să mă chinuiești înainte de vreme? Diavolul știe că va fi chinuit, dar la vremea lui. Ori el vrea să împiedice venirea acelei vremi. Când va fi chinuit diavolul? Când numărul de plin al neamurilor îi împlinit, mântuirea trece la evrei și de acolo vine sfârșitul tuturor lucrurilor. Ei, diavolul știe asta. Știe că prin copiii mei care rămân în adunare, prin copiii tăi și copiii fraților, se împlinește numărul de plin al neamurilor și el asta nu vrea. Tare mult aș dori ca și taina aceasta să ne o pună Duhul Sfânt în mintea noastră. Eu tot ceea ce am vorbit până acum, am vorbit cu Scriptura. La urmă sunt dispus de orice conversație, dar vă rog frumos, numai cu versete din Scriptură. Fraților, am mai spus asta la dumneavoastră, că chiar n-aș vrea să intru în toate amănuntele. Dacă împărțim istoria omenirii, de la Adam până la Moise, patriarhii, de la Moise până la Hristos, legea, de la Hristos până acum, harul, vom constata că la fiecare schimbare de etapă a avut loc un eveniment. Venim de la Adam și până la Moise. Și când se nască Moise, în Egipt avea loc omorârea pruncilor. E drept? Scrie. Venim de la Moise până la Hristos. Și când Hristos se naște în Iudeea, în vremea aceea are loc un eveniment. S-a numit omorârea pruncilor. Venim de la Hristos până acum și mai mult ca oricând, acum are loc omorârea pruncilor. La un om duhovnicesc, știi ce spune evenimentul ăsta? Ceva se schimbă. Și acel ceva știi ce va fi? Se termină și veacul acesta al harului și vine Domnul și o pleca acasă. Doamne, ajută-ne la aceasta! Copiii noștri, fraților, sunt o binecuvântare. Nu vreau să intru în Psalmul 127, nici în Psalmul 128, pentru că altdată am tratat fiecare binecuvântare în parte. Vreau numai să vorbesc dintr-un verset. Acum eu intru pe un tărâm foarte periculos, aici mă puteți prinde. Aici mă puteți face de rușine. Scrie în Matei, parcă în capitolul 22, cu versetul 29, așa: vă rătăciți, spunea Domnul Iisus Hristos, pentru că nu cunoașteți nici Scripturile, nici puterea lui Dumnezeu. Mai înțelept eram dacă vorbeam mai departe din Scripturi. Psalmul 127, 128, copiii sunt o binecuvântare, ce înseamnă binecuvântare și așa mai departe. Ce înseamnă săgețele în mâna unui războinic, pentru că am auzit și aici o explicație. Spunea cineva, nu spun numele, deși Pavel la un moment dat a spus, Alexandru Căldărarul ăsta, Imineu și Filet, eu nu spun numele. Dacă nu a fost vorba că noi trebuie să ne umplem tolba de săgeți cu ei,
Cineva a dat o explicație, este o carte scrisă, am dat o grămadă de bani ca să o citesc, numai să-l pot contrazice. Nu, nipocăit. Și spunea așa, tolba este confortul, bunăstarea, căminul, este ceea ce noi putem asigura copiilor noștri. În acest cămin noi ne aducem săgețile noastre și tolba aceasta diferă de la om la om. N-au toți tolba la fel de mare. La unul mai mare, la unul mai mic și fiecare își face săgeți după tolba care o are. Cineva a fost în Londra la Muzeul Armelor și eu am fost acolo, dar m-a dus cineva la un muzeu unde chiar nu mă interesa, dar trebuie să spun că e frumos. Cineva a fost la Muzeul Armelor și am întrebat, măi, spune-mi, ce arme ai văzut? Păi, de la început, de la bolovan și până la... Măi, arcuri, săgeți, tolbe ai văzut? Am văzut. Frate, și cum erau? Și mi-a explicat el cum era traisă, aia pusă pe spate și... Măi, și câte săgeți încăpeau într-o tolbă din aceea? El spune, erau și plini, erau și goale, dar erau ceva. Măi, o tolbă cu 2 săgeți, ai văzut? O tolbă în care se încapă numai 2 săgeți în ea. Și el spune, frate Dragoș, păi pleca un om la război, își lua armăsarul din grajd, lua traista cu mâncare, dura vreo 3 zile până se adunau și pleca pe câmpul de luptă. Și venea o grămadă de vrășmași. Ce războinic ar fi plecat pe câmpul de luptă cu 2 săgeți? 1, 2. Și spune, eu mi-am terminat, nu, de acum veniți, prindeți-mă. Fiecare voia să aibă cât mai multe, nu? El nu-și făcea, la noi, eu sunt la țară și avem un bețiv, un vecin și mânca, Colorado ne mânca cartofi. Dar mi-e milă de cartofi, lui și spun, măi, tu te stropești cartofi. Și el se duce, de eu trec la vreo 3 zile, spun, băi, de ce n-ai stropit cartofii ceea că îi mănâncă? Domnul Dragoș, i-am stropit, eu mi-am făcut datoria, dacă o travă e rea, o mănânce, de eu partea mi-am făcut-o. Ei, nu e așa cu un războinic, eu mă duc cu 2 săgeți, trag 1, 2 și gata, de acum eu almăsarul de căpăstru și aștept, nu e așa. Deci în tolba asta acolo e o explicație nu tocmai bună. Dar nu continuăm asta, venim la versetul acesta cu câteva date pe care le am și pe care vi le pot da cu nume, adresă să vă interesați. Vă rătăciți că nu cunoașteți nici Scripturile și am arătat că în Scripturi Dumnezeu se implică personal în fiecare om, zămislire, dezvoltare și naștere, că există un plan al lui Dumnezeu și noi trebuie să ținem cont de asta și acum vorbim de puterea lui Dumnezeu. Nu cunoașteți nici Scripturile, nici puterea lui Dumnezeu. Sunt 2 vâsle. Văslim numai cu una, ne rotim tot roata. Domnul Iisus spunea în Ioan, mai am multe lucruri să vă spun, dar nu le puteți primi acum. Pavel spune, eu am fost în cer și ce am văzut, nu-i îngăduit unui om, la mintea omului nu s-a suit. Deci sunt niște taine care atunci nu le puteam cunoaște. Dar când va veni Duhul Sfânt, El vă va descoperi toate lucrurile. Părerea mea este, acum e părerea mea, că Dumnezeu în fiecare familie are un număr de copii care e taina lui Dumnezeu. Niciodată eu n-am judecat o familie care are 2 copii. M-am gândit, dar dacă Dumnezeu i-a dat 2 copii, eu după căsătorie 13 ani n-am avut copii. Am luat 2 copii de la un coleg de-al meu, i-am ținut și noaptea au trebuit să-i duc acasă, am luat de la o soră de-a mea, l-am crescut până în clasa 1-a și în clasa 1-a au plecat la mama lui, așa? N-am făcut nimic ca să nu am copii, mi-am dorit. Și după 13 ani n-am luat nici o jumătate de pastile să am copii. A venit un proroc în casa mea care nu a fost decât atunci, prima dată și ultima, am avut o lucrare și a spus, dacă faci așa, îți dăruiesc copii. Și Dumnezeu mi-a dăruit copii. Și am fost judecat de toți. Predicator bun de gură, dar copiii drăgușel unde-s? Și când spuneam că nu ai, tu ești de la cu minte care nu ai. Eu nu judec o familie cu un copil. Nu judec o familie cu 2 copii. Eu știu un lucru. Dumnezeu, fiecărei familie are un număr de copii. Dar într-o zi, Cel care ne judecă pe toți e Dumnezeu, fraților. De aceea să ne dea pocăință în seara aceasta. O soră de la noi, din adunare, vine de la mine și mă întreabă, frate, dar câți copii ai? 4. Și ea se încruntă, cum 4? 1, 2, 3, 4, zic așa. Na.
Sora Ileana nu da din cap. Ce ai vrut să spui? Când tu erai mire și sora Zănica era mireasă, am văzut în mâna la sora Zănică un buchet cu 5 flori. Domnul mi-a spus că veți avea 5 copii. De ce ai numai 4? Zic, soția e însărcinată cu al 5-lea, trebuie să nască. Apoi așa spune, măi băieți. Eu cred că Dumnezeu are pentru fiecare o familie. Nu vă judecați unii pe alții, vă rog. Dacă într-o familie sunt 2 copii, nu ești tu pus să judeci. Dar dacă Dumnezeu îi dă 2 copii, am un prieten, un om al lui Dumnezeu, un bărbat plin de Duhul Sfânt, cu darurile lui Dumnezeu și un proroc deosebit. Are 2 fete. Spune, Dragoș, am plâns, am stăruit, eu am fost omul care am vrut copii. Sândeam măcar un băiat, dacă nu de 10, toți îi primeam. N-am, după mine moare numele, am 2 fete, atât mi-a dat Dumnezeu și l-am crezut. Dumnezeu are un număr de copii care trebuie să-l dea. Sora Draga Ujeniuc, soția lui Liviu Ujeniuc, ei au 6 copii. Au născut 12, 6 au murit. Și când a murit al 6-lea copil, sora Draga e tare romantică, ieșea afară, spunea, bună dimineața, Doamne! Și când a pierdut al 6-lea copil, nu l-a pierdut, că i-a născut și a murit imediat la naștere, când a ieșit prima dată afară, s-a uitat în sus și a spus, supărată pe tine, Doamne! Dacă tot i-am purtat în pântecele meu 9 luni și mi-a fost rău, dacă tot i-am născut cu durere, de ce nu mi-ai lăsat? Seara vine o fetișoară tânără de 18 ani, 19 ani, fac o rugăciune și spune, pentru ce ai spus că e supărată pe mine? Nu o știa copilul aceea cu geanta în spate, venea de la școală. Tu fă partea ta și eu îți răsplătesc pentru totul. O soră din Atena, dacă vreți să-i spun și numele, are un vis, o visează pe sora asta fără să o vadă niciodată, știa numai că e soția lui Liviu Ujeniuc, dar nu știa cum arată. Ia numărul și de soră, matale, ești o femeie așa, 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 da, așa sunt. Am avut un vis. Era îmbrăcată cu o haină frumoasă și aveai 6 rodi pe o parte, 6 pe o parte. Eu nu știam că sunt rode, dar în vis mi s-a spus că sunt rode. Și erau 6 pe o parte, 6 pe o parte, avea o haină grozav de frumoasă, nu știu ce să însemne. Și sora îi spune, da, sunt copii, 6 care i-am în viață, 6 care au trecut la Domnul. Domnul se ține de cuvânt, îmi plătește pentru toți. Eu spun, slăvit să fie Domnul. În Mitocul Dragomir, un frate de corp de-a lui Mitică Franciuc, visează un vis. Acolo cum ieșea el de acasă pe un pârâu, așa, era o fetiță blondă, frumoasă, plângea. El milos se duce, o ia în brațe și spune, de ce plângi? Dar tu cui ești? Și fata îi spune, a cui? Și el spune, hai că te duc la tăticul tău. Nu mă duce că mă omoară. Nu, dar eu sunt prieten, dar cum te duc? Dacă ți-e milă de mine, du-mă la tine. Și el spune, hai la mine. Îi spune visul la nevastă și îi spune, o să mai avem o fetiță, cam asta ar fi tâlcuirea. Dar în aceea zi se întâlnește cu omul ăla din vis și spune, pacea Domnului, ce faci? Măi, unde-i soția ta? Dar de ce mă întreb? Te-a întrebat așa, îi la spital. Dar ce probleme are? Probleme de-a ei. Măi, ce probleme are nevasta? Dar ce mă întreb? Cine ești tu să mă întreb? Soția ta s-a dus la spital și a făcut avort. Uite ce vis am avut eu. Ăla om a pus pumnii așa în față și a început a plânge. Nu mai știu. Un coleg de serviciu, îl cheamă Gelu Ranga, proroc, păstor în Botoșani numărul 2, lucrează cu mine de mulți ani. O lucra până în toamnă, acum au plecat în altă parte. Noaptea colegii de serviciu joacă poker într-o cameră la ora 1-2 noaptea. El stă în camera din față și citește în Sfânta Scriptură. Și cum citeam, spune, Dragoș, nu știu, vedenie, o intrat pe ușă, ai o ușă măzgălită cu vaselină, că el e lăcătuș, a intrat un copil și mi-a spus, uite, copilul ăsta nu vreau să-l primească în familia lui. Îl primești tu? Și el a spus, îl primesc. Se duce la Tatiana, soția lui, eu vă dau adresa, soția rămâne însărcinată și când o venit la spital, îmi spune Gelu, am tras plăpumioara. Copilul care l-avea în mână bărbatul ăla. Nu mă întrebați acum asta cu versete. Eu vă dau adresa, întrebați, dar explicați-le voi. Eu știu un lucru, că Dumnezeu se implică în fiecare familie, are un număr de copii pentru fiecare și pocăit e ăla care acceptă voia lui Dumnezeu. Sunt naștere acum,
tot felul de cărți am citit, că am fost interesat. Cu predica mă opresc aici. Într-o zi va trebui să spunem ca și profetul: Doamne, iată-mă pe mine și copiii care mi-ai dat Tu. Să vă dea Dumnezeu copii sănătoși, copii pocăiți, să fie o cinste pentru casă, pentru societate, pentru biserică. Și când se va auzi trâmbița, într-o zi, noi cu toți ai noștri să plecăm acasă la Domnul. Amin.